acest Zelenski, această marionetă nenorocită, acest criminal plin, cu mâinile pline de sânge, da? Este cel care își omoară propria populație, da? Nu Putin este criminalul, ci Zelenski este criminalul, da? Aceasta este realitatea, da? Și chiar dacă vă place sau nu vă place, pentru că nu vă place realitatea și vă place să trăiți într-o minciună perpetuă, așa, asta vă place din păcate, pentru că nu aveau ce să caute în momentul în care aceste provincii vor să țină de Rusia, vorbesc limba rusă, nu au nicio treabă cu revoluția lui, atât de tare va spăla la creier acest nenorocit care a făcut și revoluția din 89, acest nenorocit de cum îl cheamă, de Soros, da? Un actor grăbit, da? Ia să vedem. Atât de mult v-a spălat la creier încât credeți orice v-a spus mass media, n-ați văzut cum ați fost prostiți în față, n-ați văzut că vi s-au furat alegerile și s-a făcut ceea ce se numește lovitură de stat fără sânge? În halul ăsta de prostiți sunteți? Da? Păi, numai un om idiot poate să creadă că Putin este rău. Deci chiar în jocul acesta Putin nu este rău. Da? Chiar Putin este în regulă. Deci omul acesta își apără populația. Acolo este o populație de limbă rusă care nu putea să fie lăsată măcelărită de Zelenski. Da? Pionul lui Soros, exact. Da? Iar acești indivizi care inclusiv pe mine m-au amenințat că o să mă trimită la creatorul meu, da? Eu am fost amenințat de acești indivizi pentru că nu a pornit Putin războiul. Ucrainenii l-au pornit. L-au pornit în momentul în care au atacat provinciile. De 7 ani de zile s-a început acest război, dacă nu mai mult. Deci acest război s-a început de cel puțin 7 ani, atunci când ucrainenii au atacat provinciile independente care vreau să se alipească de Rusia. Înțelegeți? Așa că lăsați minciunile. Cu minciunile duceți-vă la tatăl vostru al minciunii, ca și sectanții. Așa este. Ucraina a pornit acest război. Și de fapt este o operațiune militară specială, exact cum zice Putin. Eu sunt perfect de acord și vă spun sincer, îl admir pe Putin.